Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal de YouTube. Eu sunt Sebi și astăzi o să ne jucăm un match de Fortnite. Dacă vă întrebați ce rezoluție am, e 4:3, 1280 pe 1080p. Și da, v-am spus că nu o să mai puteți până nu mi-au un monitor nou. Am un monitor nou, deci de astăzi o să încep să postez din nou. Nu uitați să lăsați un like, un subscribe și dacă vreți să fac un tutorial cum să vă băgați rezoluție stretch, să strângem la video ăsta peste 10 like-uri. Ok? 10 like-uri, eu nu văd cel mai mult. Sper să strângem atâta. Eu zic că putem. Și hai să începem meciul. Ok, am revenit și o să mergem în Slappy. Hai, vedem ce găsim. Nu m-am mai jucat de mult Fortnite. S-ar putea să fiu ultimul slab. De-aia nu mă joc la rank. Și hai să vedem dacă o să ne pice ceva arme bune. Eu sper că da. Adică măcar să avem o armă la început de meci. Asta contează. Uitați aici, aici. Ăsta e a meu, e a meu. Easy. Ok, sună telefonul. Stați puțin. Așa, gata, am terminat. Unde-i playerul ăsta? Ok, era să mor, de ce să mint? Era să mor. Am avut noroc. Nu știu de ce am ieșit afară, deoarece o să îmi iau cel mai probabil un cap și o să mor. Am nevoie de heal urgent. Oare să-mi dau heal? Nu-mi dau. Ok. Dă-te, mă-n puii mei! Ce armă de căcat e aia? Revenim din următorul meci.
Ok, și am revenit. De data asta mergem în Frenzy. Meciul trecut, bă, avea arma aia de căcat. Meciul viitor episodul viitor, nu meciul viitor. Vă puteți lăsa numele în comentarii și o să joc cu voi. Adică, na. Nu prea am cu cine să joc în episoade. Am prieteni, să știți că am prieteni, nu ca și altcineva. În fine, am prieteni, numai că sunt tabere, în excursii, chestii din astea și nu prea am cu cine juca pe episoade. Dacă vreți să jucați cu mine pe episoade, vă aștept. Dați-mi numele vostru în comentarii numai. Hai să facem botul ăsta de-a nostru. Și o să trebuiască să-mi dau un mini. Easy, copile, învață să joci. Bă, n-aveți ce să ziceți. Nici nu a făcut complet boxul și să heal-am box. Ce arma asta? Ai, laserul ăia. Da, destul de tare. Nu știu, arma asta nu prea îmi place, nu prea mă încântă. Avem aici plante. Am intrat din greșeală. Dacă vă întrebați cum am intrat din greșeală, am dat cu mouse-ul de monitor. Da, atâta s-a putut. Ce să facem? Vreau să testez arma asta pe un player match-ul ăsta. Nu știu, scrieți în comentarii dacă știți oare dacă am bot și stă cu mine în zona asta, oare să facem mai repede zona? Scrieți în comentarii. Dacă o să auziți space-ul pe filmare, n-am ce să-i fac, asta e tastatura. Auziți aici. Ok, hai că ni s-au făcut și astea. Luăm în loc de lever, luăm pump-ul, dă-l încolo de lever. Deși bunicel cu lever-ul, dar lasă. Lasă, mai bine lasă. Și luăm mini-urile astea la noi și se trage. Stați, am zis că testez arma asta. Stați așa. Bă, tragi destul de bine. Da, e ce trebuie arma. Ok, și deja sunt full. Mă sună un copil pe nume Purple Space pe YouTube, îl știți?
Gata, am vorbit la telefon. Îmi pare rău că m-a sunat Purple Space, m-a sunat, n-avem ce să facem, trebuie să răspundem, nu? Ați luat și chestul. Să iau un loc de miniuri. Acest big și am să-l dau. Nu cred că s-ar merita să-l țină. Există o ușă aici. Uite aici ușa. Ok, și nici nu vrea să intre. E bine, e bine. Hai să facem jos de materiale. Da, am full la lemn. Încă te văd aici. Hai să luăm un bounty. Ok. Și pe unde e bounty-ul? Pe aici. Uite pe aici. Ce ciudat arată pe rezoluție stretch când stai pe un din ăsta. Pe un rhinocer. Și m-am speriat. Pe unde ar... Ok, nu e asta. Stai să văd, îl pot face de-a meu? Nu. Easy kill. Știu că acum o să zică mulți în comentarii. Toxicule! Păi n-am cum să nu zic easy kill dacă e prea easy, mă. Ok, am căzut în copac. De ce îmi sună telefonul numai când filmez?
am revenit, toată lumea mă sună. Ai de capul meu. Un player. De unde? Mă duc pe el, ce-o fi, o fi. Stai mai întâi să mă healez un pic. Să merg să mă mai învârt prin zonă. Că n-am altceva ce să fac. Că playerii ăștia fug. Ok, au venit și botul. Uite-l, fii atent. What the fuck, cum l-am omorât? Ai de capul meu. Ai de capul meu. Ok, tocmai cred că m-am blocat cu mașina. Ba nu. Ok, cea mai ciudată chestie pe care am văzut, o mașină care stă în aer. Fortnite, ce putem zice. N-aș fac decât să mă plimb cu mașina mea asta, că unde ați vrea să găsesc eu playeri? Să vină playerii la mine, nu să mă duc eu la ei. Fiți atent ce-i fac la asta. Direct în cap i-am sărit. Așa, să iau gloanțe și văd că este și un chest. Gloanțe am full. Ok, sunt cam full la toate. Scrieți în comentarii, voi cum vă jucați Fortnite. Cum luați curbele? Din mouse sau de pe tastatură? Eu, sincer, uneori din mouse, uneori din pe tastatură. Adică... Fac. Fugi. M-am mâncat în cur să dau după botul ăla, nu?
Am auzit chest. Ok. Și unde-i? Parcă... Aha, eu îl spargeam cu shotgun-ul. Ok, trebuie să fug acum. Bă! Nu mai am pe unde să fug. Nu mai da cu heal, că mă nervezi. Ok, săracul bot o să fie abandonat. Am omorât pe ăsta. Cred că e cineva aici, da. Unde? Ce? Cum? Unde-i playerul ăla? Eu vreau să-l dau jos. O să-l dau jos. Ai de capul meu, am o dată. Cred că o să murim de la zonă. Ok, mi-a luat full damage. Bă, nu te cred. Mor de la zonă. Botul, botul. Hai, botule, dăm! Heal, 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 heal. Bun. Nu, că te omor. Tu, așa, GG. GG, locul 4. Foarte bine. Ei bine, și aici s-a încheiat și videoclipul nostru. Nu uitați să-mi dați un like, un subscribe și dacă vreți să fac tutorial cum să vă puneți rezoluție stretch, să ajungem să avem peste 12 like-uri. Pa, pa!